Noi ce vom face astăzi, Betty? Noi astăzi vom face niște farse. Noi astăzi îi vom face niște farse verișoarei tale Irăcica Info, că noi suntem la ei în ospeție, da? Da. Sperăm să fie foarte amuzant. Da. Da. De ce vom avea nevoie noi, Betty, pentru prima farsă? De bomboană și piper. Și niște bombe de piper negru. Acum vom desface foarte atent această bomboană. Piperul ăsta cred că e oribil. Sper și eu să fie oribil. Vom vedea după reacția lui Irăcica. Da. Iată aici. Băgăm așa. Vedeți, piperul intră. Să-i punem cât piper? Mai mult? Nu ești zgârcită, da, pentru Irăcica? Da, pentru Irăcica. De ce? Îi pui mai mult piper. Cred că 2 ajunge. Acum? Lasă piper. Da, dacă îi punem și pe aia, nu mai rezistă Irăcica. Acum închidem foarte atent bomboana să samine cu bomboană obișnuită, fără nimic. Practic e ca de la magazin. Și acum o vom servi pe Irăcica cu această bomboană și să vedem ce reacție va avea. Irăcica, vină că mama mi-a dat 2 bomboane, vreau să-ți dau și ție una. Sunt bomboanele mele preferate, prăcușa, le ador. De ce așa iute? Betty, mi-ai făcut un prank? Le-am ridic de Irăcica și care îmi dă pe ușă și atunci o vom chema pe Irăcica. Hai, cheamă pe Irăcica. Irăcica, vină mai repede încoace. Oh, nu, ce e asta? Peliculă transparentă, iar un prank. Pentru a treia farsă, noi vom avea nevoie de bandă dublu adezivă și de o riglă. Da? Să începem. Vom rupe o bucată de bandă dublu adezivă. Ia îmi pare că se rupe foarte simplu. Acum această bandă o vom lipi de o parte a riglei, astfel încât să nu se vadă. Dezlipim partea de sus ca să fie lipicioasă și pe partea aceasta banda și o lipim, iată, în așa mod de masă. Acum Betty o va ruga pe Irăcica să-i dea rigla de pe masă, să vedem ce reacție va avea Irăcica. Eu cred că va fi foarte amuzant. Să vedem? Da, să vedem. Irăcica, vină, te rog, și ia rigla ta, că nu mai am nevoie de ea. Ți-ai folosit deja? E lipită cumva de masă? Iar mi-ați făcut un prank. Aceștia au fost farsele în care le-am pregătit lui Irăcica. Eu cred că ele au fost destul de reușite. Tu cum crezi? Da, și eu cred că au fost reușite. Dar vouă, copii, dacă v-a plăcut video nostru, puneți like și abonați-vă la canalul nostru YouTube și scrieți-ne în comentarii alte idei de farse pe care am putea noi să le facem rudelor și prietenilor noștri. Și arătați acest video prietenilor voștri pe rețelele sociale, că astfel ne veți ajuta foarte și foarte mult. Pa, pa!